Oh! Wow, wow, wow! Nuntă! Ciao, Bulaie! La revedere! Salutare, lume! Bulaie, ce facem azi? Mi-am regăsit familia din Roman. Mi-am găsit cu băieții ăștia doi. Ne-am întâlnit și cu doi băieți din Roman. La mei din oraș. De la tine... de la tine din oraș. Și astăzi ne dăm la Gârleni. Din nou, în sfârșit e și vreme bună. Au înverzit și pădura. Au venit primăvară și a început sezonul de dat. Nu am ajuns și în vârf. Bă, dar mi-e așa ciudat să fac vlogăreală când îs cu mai mulți, știi? Am ajuns și în vârf acum, ne-am strâns gașcă mare din toate părțile Bacăului. Toate părțile României. Hai la vale. Da, hai, stai. Stai, da, nu, mă bagă după... Eu spun. Da. Hai. Hai la vale! Hai cu voi! Așa. Pe aici, pac, frumos. Linii, linii, ce salea frânii. Opa! Acum mai lăsați pe față să avem aderență. O pedală, două, nu strică. Opa, așa. Frânăm așa cât de cât. Și-o derapat sub mine. Cam cauciucurile tare. O leacă. De aici, care e mai tare în pedală câștigă. Asta e treaba. Aha! Wow, wow, wow! Ah! Nu te cred! Bă, mi-a intrat o Au! Au! S-a blocat o creangă așa, aici, fix aici. Uite. Au! Back to riding! Băi, cât ghinion! Hai! Bulaie! Opa! Mamă, ce mă zguduie! Hai! 27 Tudor, scuză-mă! Au! Mamă! Respir ca animalul. Opa! Wow! Frumos! Wow, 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 wow!
Bună ziua! Acum suntem la ultima tură. Am și căzut și eu și el. Am rămas cei care au căzut. Da, corect. Și acum vom da o tură de 2. Așa, restul au plecat, s-au lăsat pe gubaș. Mulți am fost, puțin am rămas. Da, exact. Acum mergem, mai dăm o tură de 2. Și cam asta este pe azi. Continuare, nu? Cu tot cu continuare, îți dai seama. Am și căzut, ne-am și distrat. A fost frumos, nu pot să zic că nu. Mi-a fost dor să merg la Gărleni pe trasee, adică na, trailurile locale, că n-am mai ajuns de o lună. A fost numai vreme rea. Ne vedem la deal. La bar. Și peisaj frumos. Și aici în dreapta avem pădurea. Uitați-o la ea, că fraților, a venit primăvara în sfârșit, ce frumos e. Toată pădurea verde, ca bicicleta, mă camuflez. Tu ești albastru, na, mergi pe iarnă. Ăsta e Bulai, în 2 luni pleacă la facultate, o să fii doar de el bine, nu la facultate, în aventurile lui nebune. Dacă nu mergi la Amsterdam degeaba. Raide! Soccer sprala. Hai! You need to roll it. Wow! Am uitat că ți-e cărnește. Mamă! Da, te ții, a? Băi, problema e... Da, aici eu pun frână, că nu intru cu viteză. Wow! Oh! Oh! Wow, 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 janta! Oh! Opa! Uai! Wow. Opa! Aici frâna ai.
Mamă, prea close call. Ia să curăța și aici. Aici ai drop. Here it is. Ce peisaj! Să sperăm că nu cade de tot. Mamă! Cum e căzut ăsta, frate! Cum e căzut ăsta! Dar se vede fain, dă-i! Sau cum să fac să-l ocolesc? Cea mai frumoasă linie. Au! Mamă, dar n-am locuri răzbălți. Și asta înseamnă că nu trebuie să înveți să mergi într-o roată. Dă-te și tu mai la stânga. Bă, dă-te și tu mai la stânga. Nuntă. Am cauciucul moale și îl simt. Ciao, bulaie! La revedere! Pa, pa! A plecat și bulai, gata și pe azi. Bonsoir! Parcă pleacă în război, așa facem. Putem să spunem că gata vlogul pe azi. Tot la haltă l-am terminat și pe ăsta, culmea la fel ca celălalt. Dar da, ne dăm, ne distrăm, cădem, ne ridicăm. E asta problema. Bine, fraților, cam asta a fost și pe azi. Sper că v-a plăcut vlogul de azi și ne vedem data viitoare. Salut, spor radat!